să ocazia să vadă ce facem noi acum fiind înregistrat. Înregistrăm treaba asta, nu? Pentru că e un risc foarte mare. Bun. Cum facem mai departe? Ai ceva de pus la ochi? Da. Alegem întâi pe cineva din public. Alegem o persoană în prima fază, da. Deci arunc cu avionul. Arunci cu avionul ca să nu ne acuze nimeni că suntem înțeleși și că știm. Alegem o persoană la întâmplare din public cu avionul. Arunc cu avionul. Ha, da, Acui da, picioare, așa. nu. Acui picioare. Uite, a rămas sub picioarele tale. Hai aici. Deci vrei să schimbăm, da? O luăm Sau, pe... hai să mai facem o dată dacă nu. Avionul a că- ajuns jos. Vrem să-l prindă cineva sau. Sau uite, e acolo avionul, sau domnișoara de acolo, cine vrei? Cum facem? Mai aruncăm o dată cu avionul? Hai să facem în felul următor. Fii atent, hai, mai Luăm aruncăm o avionul și îl dăm ei să-l arunce. Și l-aruncă ea, da? Exact, deci, cel mai clar bine că nu așa. mai poate să ne acuze nimeni de nimic. Perfect. Vino cu avionul, pentru că este un moment extrem de tensionat. Ia avionul și aruncă-l unde vrei tu. Haide mai aici, aruncă-l unde vrei tu în poate public, doar să-l arunce pentru că până nu acolo. contează cine va veni să-i dea pistolul. Vrea să facă chestia asta. Trebuie să arunci tare. Pe Bravo. cine a atins? Așa, Pe tine, nu? Pe tine, cea cu roz. Perfect. Așa, hai. Vino. Mulțumim tare mult pentru ajutor. Haide să vedem. Cum te numești? Oana. Cristian, îmi pare bine. Așa. Haide să spun, e un lucru foarte important pe care va trebui să-l faci. Nu trebuie să începi deja să tremuri. Nu, Ai Nu emoții? puțin. Ai mai pus vreodată mâna pe o armă? Nu. Nu. Bun. Mă bucur. Vom face în felul următor. Va trebui să mă asculți cu foarte mare atenție. Tu va trebui să amesteci pistoalele astea. S-a văzut înainte, când le-am încărcat, am pus tuburile în ele, am pus gloanțe, am pus absolut tot. Tu le amesteci, astfel încât, evident, tu n-ai de unde să știi care e cel care conține. Da. Poate lumea să mă acuze că la momentul de față eu știu asta. Aștepți, eu o să mă leg la ochi sau o să te rog pe tine să mă legi, mă așez pe scaun după care tu amesteci pistoalele. Adică tu spui că s-ar putea cineva de acasă să zică, domne, știe că al treilea n-are tubul sau al Da, că patrulea ne-am sau... înțeles noi înainte sau am spus la toată lumea din platou, indiferent la cine prinde avionul. Nu vreau să creadă lucrul ăsta, da? Deci Bun. le amestecăm să nu fie discuții. După care, eu o să fiu așezat pe scaun, Da. iar tu îmi vei da câte un pistol pe rând. Care vrei tu? Alegerea e a ta. Deci tu vei decide care pistol Perfect. să-l iei. Haide pe Da? scaun, te legăm la ochi, da? Se vede foarte clar. Ține tu, cum ai zis? Așa, te cheamă? Oana, ține microfonul. O să te leg eu la ochi, da? Se vede foarte rog. clar. E material care nu se vede, da? Să spui dacă te strângi prea tare. Deasupra urechilor, ca să nu... Te-am strâns prea tare, Da, nu? să nu-mi strângi urechile. Scuză-mă, dar Nicio problemă. știi cum e? Nu vreau să bănuiască nimeni absolut nimic, să ne E prea strâns, nu? E ok. Sigur? Sigur. Nu vreau să suspecteze nimeni absolut Sigur, nimic. da. Îmi cer scuze dacă Se te-am vede că strâns prea tare. mă strânge de ochi, da? Se vede, Nu, se vede foarte, foarte, foarte clar. Bun. Bun, haide să vedem. Acum, Oana, da? Da. Va amesteca pistoalele. Amestecă pistoalele, Oana. Vreau să te mai întreb încă o dată. Tocmai pentru că e foarte periculos, acest moment îl înregistrăm. Nu știm cum se termină. Vrei să-l mai faci? Da. E sigur? Da. La final, la România au talent. Nu s-a putut. Vrei Da, să-l vreau. faci? Vreau. Oana, amestecă pistoalele. Sunt pistoale încărcate. Amestecă-le. Cum vrei tu, cum îți trece prin cap. Cât mai repede, nu contează. Cât mai repede, cât mai mult, cât mai amestecate. Pentru a nu exista nici măcar cea mai mică suspiciune. Și mai repede, și mai mult, și mai zăpăcește-le. Cum vrei tu, haide. Uite, țin mâna la ochi ca să nu vă zică lumea că tu... Haide. Ca să nu zică lumea, hai, mai amestecă-le. Ca să nu zică lumea că tu știi cum alegi, Hai. Încă o dată, hai. Perfect, hai. Hai, încă o dată. Perfect. Ai amestecat la ele timp de câteva secunde bune. Acum ce urmează să facem? Oana ai zis, da? Da. Oana, o să te rog să alegi pe rând câte un pistol, absolut care vrei tu. Atenție pistol. mare. Cei de acasă, fiecare pistol este încărcat. Vom face această dovadă la sticla din stânga pe care vom trage în ea, da? Da. Bun, deci îți va da câte un pistol. Da. Alegi ce pistol vrei tu, vreau să mai faci un singur lucru. În momentul în care iei pistolul în mână, vreau să te uiți la ele să te asiguri că nu există semne, nu sunt însemnate, nu sunt făcute, cred că nimeni din platou la momentul de față n-are de unde să știe care e pistolul care e încărcat și care conține tubul cu gaz în el. Cred că nimeni din platou nu poate să zică lucrul ăsta. Bun. Tu îi ceri un pistol, un număr? Nu un număr. Ce pistol vrea ea? Pe ce pistol vrei tu? Oricum le-am amestecat foarte bine. Vreau să le arăt și celor de acasă pistolul, să se vadă foarte clar
că n-are nici cel mai mic semn că este un pistol pe care tu l-ai ales de pe masă și îl dai lui. Știu că sunt blocate toate, că n-am vrut să existe. Ar trebui să fie undeva aici piedica. Dă-mi altul. Dă-mi altul? Dă-mi alt pistol. Nu sunt sigur. Uite cum s-a făcut pentru cei de acasă. Cum s-a făcut pielea pe mine. Pentru că, pur și simplu, când ai luat pistolul și ai vrut să-l dai înapoi, mi s-a ridicat părul pe mine pentru că e foarte riscant. Te rog eu frumos, nu vorbi puțin acum. Te rog eu. Nu, nu! S-a dus unul, au mai rămas 4. Alege ea? Da, oricare dintre cele 4. Arată-l celor de acasă că n-are niciun semn, că n-are nimic. Se poate vedea foarte clar. Dă-mi altul. Dă-mi altul pentru că Pentru că nu sunt sigur. ai nevoie de mai multă liniște, ai nevoie de mai mult Nu. timp. Liniște, haideți să facem liniște. Două pistoale, au mai rămas 3. Din astea Oricare 3, dintre cele 3. oricare. Mai amestecă-le, nu contează. Amestecă-le, să vadă cei de acasă că n-au nimic pistolul. Bun. Dă-mi altul. Vrei altul? Da. Amestecă-le încă o dată, te rog mult de tot, amestecă-le. Amestecă-le să nu existe nici cea mai mică suspiciune pentru cei de acasă. Toți colegii mei de aici din platou sunt foarte speriați. Pe toți îi văd cu mâna la gură, pe toți îi văd foarte panicați. O să am o rugăminte să se facă liniște în platou, pentru că este un moment foarte tensionat. Și vreau să te întreb. 2 pistoale le-am dat la o parte. Dacă vrei, putem să oprim momentul ăsta. Nu cred că scade din glorie. Nu cred că va zice cineva că Cristian Goc nu mai e la fel de puternic sau nu mai e acel mentalist. Nu, nu. Sigur vrei? Da. Vreau să lași asta deoparte și dă-mi unul din celelalte 2. Pune-l deoparte. Pune-l undeva deoparte. Ai nevoie de ceva? Nu. Wow! Pentru că este un moment pe care nu recomandăm nimănui acasă să-l încerce, nici măcar în joacă, nici măcar în glumă. Vă spunem că regulile CNA ne obligă ca acest moment să-l înregistrăm. Tocmai de aceea mai sunt 2 pistoale și nu știm cum se termină treaba asta. Dă-mi, te rog, pistolul care ți-am zis să-l pui deoparte. Ar trebui să fie sigur și ăsta, să fie Deci mai safe. sunt 2, Da. ceea ce înseamnă că, Șansele sunt de 50-50 la momentul de față. adică, Adică sunt 50% șanse ca acest pistol să tragă și sunt 50% șanse ca acest pistol să aibă tubul de dioxid gol, ca și celelalte 3. Nu mai știu dacă am lăsat piedica sau nu.
Nu. Nu e sigur? Adică pistolul ăla care l-ai dus la tâmplă era încărcat. Pistolul pe care l-ai pus la cap, dacă apăsai pe trăgaciul ăla, putea să se întâmple cu capul tău exact ce s-a întâmplat cu acea sticlă. Da. După care ai luat și ultimul pistol și ai tras cu el pentru că practic celălalt nu mai avea nimic. Da, ca să rearăt oamenilor că Adică era gol. aceste pistoale nu ți-au pus viața în pericol. Acesta era al patrulea. Cum ți-ai dat seama? Ai simțit? Era al patrulea, știi? E greu să